Vă salut, prieteni, și bine ați venit pe canalul oficial Tutoriale Gratuite. În acest video vom testa internetul de la Digi, mai exact viteza de 1 gigabit, să vedem cât de rapid este. O să vă explic în acest video și câteva chestii interesante pe care poate nu le știați. Vom folosi în acest video speedtesttest.net și ne vom folosi de acest website să testăm viteza. Recent m-am mutat și mi-am băgat internet de la Digi de 1 gigabit. Bineînțeles că l-am testat de multe ori până acum, știu ce viteză are, dar vreau să vă arăt și vouă. Haideți să dăm rapid un go aici să ne facă un prim test și să vedem despre ce este vorba. Ne conectează în primul rând la un server și apoi ne va arăta pingul, viteza de download și viteza de upload. Vedeți și voi că downloadul ajunge undeva pe la 900 de megabiți pe secundă. Și o să vedeți că și upload-ul ajunge pe la 500-600 ceva de genul acesta. Deci, vedeți, undeva pe la 900 de megabits pe secundă este download-ul și upload-ul este undeva pe la 500-400, pe acolo 500-400 megabits. Dar o să vă explic o chestie foarte interesantă și anume că megabitul nu este unitatea de măsură cu care noi suntem obișnuiți, adică uitați, în final a fost 489. Deci, cum ziceam, megabitul nu este unitatea de măsură a internetului cu care noi suntem obișnuiți. Noi suntem obișnuiți cu megabyte. Cu asta descărcăm, de fapt, așa ne afișează programele cu care descărcăm. UTorrent, să zicem, sau browser și așa mai departe, toate acestea ne afișează viteza de download în megabytes. Ei bine, ei ne arată aici potențialul maxim al vitezei noastre în megabits. Ca să aflăm exact vitezele în unitatea cu care noi suntem obișnuiți, în megabytes, de fapt, ar trebui să împărțim aceste valori la 8. De ce? Pentru că un byte este egal cu 8 biți. Deci, practic, noi va trebui să împărțim valorile astea la 8 pentru a afla potențialul maxim în megabytes. Hai să vedem, împărțim la 8, avem undeva pe la 113 megabytes, potențial maxim, și la upload, ia să vedem cât avem, 489, împărțim la 8, avem undeva pe la 61 de mega potențial maxim, ceea ce e destul de bine, este o viteză foarte, foarte bună, una dintre cele mai rapide viteze de internet din lume, din câte am înțeles, pentru că oricum, cei care nu știați, România stă foarte, foarte bine la viteze de internet, foarte bine și în Europa și în lume. Deci, în concluzie, cam ăsta ar fi internetul de 1 gigabit de la Digi. Pingul 2 fluctuează între 1 și 2. Viteza de download este 904 megabiți sau, după cum ați zis voi, 113 megabytes și upload-ul undeva pe la 489 megabiți sau 61 megabytes. Deci cam asta e în concluzie viteza de la Digi. Pentru cei care ați fost curioși, poate vreți să vă băgați, poate nu, habar nu am, dar am vrut să fac acest video un fel de test, să vă arăt exact cât e viteza de 1 gigabit de la Digi. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să lăsați un like și neapărat să lăsați acolo un comentariu cu ce viteză de internet aveți voi. Eu am fost Emi, v-ați fost pe canalul oficial Tutoriale Gratuite. Până data viitoare, eu vă zic la revedere!